Cu atenție, fără milă, cu intransigență. Ca să scăpăm lumea de răi, trebuie să curățăm mai întâi cetatea. Multora le-am cântat prohodul, nu din răutate sau răzbunare, ci pentru izbăvirea tuturor. Rămânem la mila Domnului. Bine v-am regăsit, oameni buni, și la mulți ani vă spun cu întreaga echipă care realizează emisiunea La Mila Domnului. Vă dorim un an 2018 plin de bucurii, de împliniri și de voie bună. Dacă mai poate fi posibil în țara asta, aș vrea ca dumneavoastră, cei care trăiți în jurul nostru, să vă bucurați de toată această voie bună și de toate împlinirile posibile. Mi-aș dori să nu văd niciodată oameni triști. Să văd în jurul meu doar veselie, doar fețe radiind de bucurie, de împliniri, de sănătate, de fericire, de tot ce vreți dumneavoastră. Din păcate, nu este așa de ușor. Viața e grea, e dură și aici, între cele două coturi ale Dunării, sunt semne că iarna ar veni în cele din urmă, după ce am luat și noi din piețe, de pe tarabele de aici, din piață, de pe la colțurile străzilor, ghiocei, înfloriți chiar înainte de Revelion. Iar pe masa de sărbătoare de la petrecerea dintre ani, am reușit să așez în vază boboși de trandafiri din grădina personală. Să nu vă mai spun că mi se rupe sufletul când de pe balcon văd cum mugurile liliacului alb stau gata să pleznească. Știu că vor veni și dimineți și nopți cu ger și atunci va fi vai și amar. Ar fi al, nu știu câtelea an, al doilea sau al treilea, în care pomii noștri n-ar mai da roade, în care viile s-ar lăsa ofilite, parcă plângând către brazda neagră, și ne-ar da semne că totul pe lumea asta s-a schimbat și, din păcate, nu în bine. Astăzi, 10 ianuarie, începem, iată, sezonul de iarnă-primăvară al emisiunii noastre. Rămânem la mila Domnului consecvenți, așa cum ne știți, când mai vesel, când mai triști, când mai loviți, când năuciți de loviturile pe care le primim, când zâmbitori vis-a-vis de perspectivele care se deschid, mereu însă alături de dumneavoastră, bucuroși să vă salutăm pe toți cei care ne priviți de la Ciuperceni și Plănița până la Băile Herculane, de la Cladova până deasupra de Motru, pe cei care ne ascultați de la București la Timișoara, de la Cladova până deasupra de Petroșani. Deocamdată, aria se va mări în curând și va crește numărul celor peste 6 milioane de potențiale ascultători. Fiți alături de noi ori de câte ori puteți, pentru că noi, să fiți siguri, vom fi mereu alături de dumneavoastră. Anul, în ceea ce mă privește pe mine și emisiunea pe care cu onoare o aduc în fața dumneavoastră, începe, iată, cu daruri. Am primit daruri frumoase de la domnul Costel Avrămescu, de la domnul Victor Rusu. Cei doi care se îngrijesc împreună, unul pe partea administrativă, celălalt pe partea editorială, de apariția revistei Caligraf, ajunsă revistă trimestrială de cultură, educație și opinie, fondator, după cum bine știți, Romulus Cojocaru. Anul 3, iată, de la numărul 3 de la reapariție, o lucrare extraordinar de frumoasă, de bine îngrijită, cu texte foarte bine selecționate. Nici nu putea fi altfel, așa cum v-am spus, directorul este Costel Avrămescu, redactor și Victor Rusu. Mai găsim aici nume mari ale Condeului Severinan, Titu Dinuț, Ion Șerban Drincea, Anca Sârghe, Mihai Octavian Ioana. În afară de materialele apărute sub semnăturile lui Costel Avrămescu și Victor Rusu, mai găsim pe Ion Șerban Drincea și pe fiul său Robert, poeți consacrați, pe Mihai Ioana, la fel, Vasile Barbu, Cristian Săileanu,
Îl găsim pe inegalabilul scormonitor în trecut, Tudor Țoi, sub semnul lui Caliope. Nu știu de ce, Nea Tudore, te-ai dus tot spre un nume de femeie. Nu vreau să bat niciun apropo, spun da dreptul. Mie îmi place chestia asta când se leagă lucrurile. Iată profesorul Dan Sebastian Buciumeanu, întoarcerea cuvântului rătăcitor al Elei Arbănaș, Eugen Laurian, Luiza Rădulescu-Ene și cu voia dumneavoastră, Eugen Măicăneanu, prietenul și colegul meu, și cu voia dumneavoastră, așa cum spuneam, Marius Cilibia, Gheorghe Văduva, Angela Burtea. Da, foarte frumoasă, foarte frumoasă revistă, foarte bine închegată, un volum de poezii, Revelatocrația gândului a lui Costel Avrămescu, directorul revistei Caligraf, după cum vă spuneam. Avem aici o copertă cu câteva gânduri așternute de regretatul profesor Constantin Stana. Da. Deci, dacă Costică Stana a scris despre versurile lui Costel Avrămescu, e greu să mai spui ceva. Și avem o nouă lucrare a lui Victor Rusu, Vom trece luptând Carpații ca să ne îmbrățișem frații. Un volum a apărut sub egida Muzeului Regiunii Porțile de Fier, dedicat centenarului independenței României, ca și precedentele două lucrări pe care vi le-am prezentat, deci centenarul Marii Uniri, folclor poetic dedicat Unirii și evenimentelor de la 1918, o lucrare care, dincolo de farmecul ei artistic, presupune o îngrozitor de multă, de asiduă muncă în culegerea acestor perle, până la urmă, ale folclorului dedicat unui singur eveniment, rețineți. Nu e vorba de o perioadă mai întinsă în care să vedem ce au spus atunci despre haiduși, despre lună, despre stele, nu. Asta e vorba de Marea Unire și de războiul care a condus la acest deznodământ, până la urmă fericit pentru noi. Înainte de a intra în subiectele majore, deci am vorbit doar de cadouri, am vorbit de urările de început de an, așa cum se fac, înainte de a începe și cu evenimentele celelalte, înainte de a intra practic în miezul emisiunii, să dăm citire câtorva versete din Sfânta Evanghelie după Ioan, capitolul 1. La început era cuvântul și cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul. Acesta era într-un început la Dumnezeu, toate prin El s-au făcut și fără El nimic nu s-a făcut din ce s-a făcut. Întru El era viață și viața era lumina oamenilor. Și lumina luminează în întuneric și întunericul nu a cuprins-o. Suntem la mila Domnului, oameni buni, și nu doar noi, cei de aici din emisiunea aceasta, de la radio-televiziunea Galaxy, ci noi cu toții, mai ales românii, care se păreau a fi un popor ales, dar care, înainte de toate, probabil că trebuie să treacă prin oceane de suferință. Ce să vă spun, în cel mai mare partid al țării și cred că singurul care contează, pentru că celelalte nici nu există, să fim serioși, cu procentaje de 5, 6, 7%, sunt doar tentative. Păi până la urmă, PNL-ul care se pare că a scăzut la 9-10% cu ce este mai sus decât UDMR-ul, care are constant 5%, ea măcar pleacă de la o cifră fixă. Și mai e un secret, când ai început să te prăbușești, o iei la vale, foarte greu te oprești, dacă te mai oprești. Uitați-vă la PNCCD, a rămas doar în memorie, în poveștile frumoase, ca să zic așa. Da, nu vreau să zică cineva că-i cobesc PNL-ului de rău, treaba lor,
cum se vor descurca, se vor descurca. Cert este că în partidul conducător al acestei biete țărișoare, în momentul de față, sunt scandaluri de sus până jos, de jos până sus, de la stânga la dreapta și invers, la toate categoriile și la toate nivelele. Dacă Liviu Dragnea se bate cu premierul Mihai Tudose, să știți că lupta nu este nici pe departe ușoară sau cu deznodământ cunoscut. Eu zic că Liviu Dragnea, după ultimul comitet executiv care s-a terminat așa în coadă de pește, cu amânare, eu zic că Liviu Dragnea a avut foarte mult de pierdut. Dacă el a avut de evaluat cine-i de partea lui, a văzut că nu i-are alături decât pe indivizi gen Rovana Plumb, care e deja uzată și nu mai e dorită nici prin partid, Olguța Vasilescu, care și-a făcut, deși n-a mărit pensiile, n-a mărit salariile, n-a mărit ce zicea că mărește, o fi mărit altceva, dar și-a făcut vacanța în Cuba cu țitorul ei, că amant nu e că e la lumina zilei, soț nu e că nu e, Claudiu Manda prin Cuba. Pozele ne-au parvenit de acolo, au împărțit amândoi același șezlong, dumneai dezvelită până aproape de buric, el ocupând o treime din fotoliu, că pe restul stătea posterior doamnei ministru, din șezlongul ăla. Și dacă credeți că asta este o imagine morală, mai ales de sărbători pentru români, care i-am văzut foarte revoltați, mai ales pe ăștia mângâiați de culoarea roșie, că a apărut o poză în public a doamnei ambasador a Olandei, unde bluza de pe dumneavoastră era foarte mulată pe sâni. Dar cu volguța suflecată până deasupra de buric. A? Cum e? Și cu țitorul acolo. Pe asta de ce n-ați luat-o la înjurat cum ați luat-o pe doamna ambasador a Olandei? Până la urmă femeia era îmbrăcată, că s-a mulat treaba aia pe aia, asta este. Nu cred că a vrut să-l arate la toți susținătorii PSD norii domniei sale. A, și asta nu i-a dat voie să critique politica PSD-ului, în opinia acestor postaci. Cât de înguste sunt mințile unora. În sfârșit, deci eu zic că n-a câștigat nimic Liviu Dragnea, că amânat CX-ul și l-a programat și la Iași, adică exact în bărlogul unuia dintre principalii săi contestatari, a primarului Chirică. CX-ul la Iași va avea loc în datele de 29-30-31 ianuarie, dacă va dura atâta, poate să termine după prima zi, deocamdată pe atât e planificat, pe atât sunt rezervările la hotel. Așa și în afară de cele două amazoane, domnul Dragnea mai are susținător și pe Codrin Ștefănescu, care cu siguranță e simpatizat de toți cei care ne privește și ne ascultă acum. Cu ghilimele de rigoare. Bun. Deci acolo veți vedea primarul Chirică, nu numai că nu este de partea lui Liviu Dragnea, dar cred că a fost primul care l-a contestat, chiar înaintea lui Grindeanu. Pe urmă, vorbesc de cei din sânul partidului, nu de pe din afară, că așa de pe din afară, sigur că și-a luat contestații la greu. Pe urmă, numărul 2 în partid, președintele executiv, Bădălău, ați văzut scrisoarea lui deschisă în care cere, afirmă clar că democrația a fost ucisă în partid și cere conducere colectivă formată din 5-6 persoane. Marian Oprișan, o voce extrem de puternică în partid, s-a pronunțat clar împotriva lui Dragnea. Și vom vedea, poate că sfârșitul lunii ne va aduce unele dezlegări. Nu le aștept cu nerăbdare, nu mă vor șoca, indiferent care vor fi ele, pentru că, sincer, n-am avut niciodată așteptări din partea acestui partid. Și cu atât mai puțin a membrilor lui. Mai mult decât atât, și pe la Mehedința a început un război surd. Surd la început, că pe urmă a devenit vocal. Între fostul lider al partidului, Adrian Duicu, condamnat, după cum știți, deocamdată
la un an și jumătate cu suspendare de către Curtea de Apel București și 2 ani interdicția de a părăsi țara. Deocamdată spun, pentru că întotdeauna la înalta curte altfel se pune problema. Așa, și actualul lider al partidului, Aladin Gigi Georgescu, fiecare și-a folosit mijloacele media pentru a veni simultan în fața meredințenilor și a se împroșca cu noroi, să le dea Dumnezeu sănătate, să ducă bătălia până la capăt. Nu că îmi place starea asta, dar sunt convins că vor ieși la iveală multe lucruri. Cine va fi mai curat să câștige? Dar tare mi-e teamă că apa din vâltoarea asta va ieși incredibil de neagră. Acestea fiind zise și pentru că, uitasem un eveniment și nu e de uitat, poate că este cel mai important, aniversarea zilei de astăzi, să ne aducem aminte că la 10 ianuarie 1475, oastea Moldovei, condusă de Ștefan cel Mare și Sfânt, învingea trupele care cuceriseră Constantinopolul, comandată de Suleiman Beg, la podul înalt, la Vaslui. Iar Ștefan, domnul Moldovei, era numit de papă atlet al creștinătății. Și primea și celebra spadă, dar spadă care se află acum la Muzeul Topkapi. Deci am avut trecut, prezentul o scăldăm, așa suntem în siajul altora, cu viitorul e mai greu. Sper să-l avem. Și ca să discutăm despre toate acestea și despre multe altele, le avem alături de noi pe domnul Cristinel Popescu, lider sindical la Hidroserv, activist sindical și activist social în același timp, Severinean Jet Beget, un om care știe, a văzut multe și poate să spună la fel de multe, cu curaj, cu tărie, așa cum a făcut-o totdeauna. Bună ziua, domnule Cristinel Popescu, și bine ați revenit la mila Domnului! Bine v-am regăsit, mulțumesc pentru onoarea pe care mi-ați făcut-o să deschidem în nouă an la mila Domnului. Răspund și eu tuturor telespectatorilor, radioascultătorilor și internauților care vă urmăresc pe net, un la mulți ani și să dea Domnul ca 2018 să fie un an mai bun decât 2017, un an nu la care fel, a fost foarte rău. Care nu a fost foarte rău, dar a fost foarte zbuciumat. Dar într-adevăr zbuciumat și cu, zic eu, guvernare care ar fi putut aduce mai multe pentru România. Că, mai multe rele sau mai multe bune? Mai multe bune ar fi trebuit să aducă, pentru că stam și mă gândeam că partidul ăsta de guvernământ, din păcate, într-adevăr, singurul partid care contează în România, dar poate că și asta ar trebui să ne dea de gândit de ce este România unde este, pentru că ar trebui să ne facă o radiografie a poporului român, pentru că dacă ăsta este singurul partid pe care suntem în stare să-l scoatem la vedere, este foarte grav și ar trebui să ne punem majoritatea dintre noi semne mari de întrebare. Dar spuneam că acest partid de guvernământ spunea la finele anului 2016, în plină campanie electorală, și au repetat chestia asta și la începutul anului 2017, vorbind de guvernarea Cioloș, sigur un guvern tehnocrat care nici măcar n-a fost prea tehnocrat, că dacă mi-aduc aminte bine, atât PSD-ul cât și ALDE, dacă nu mă înșel, și au cam înfipt niște indivizi pe acolo prin guvernarea Cioloș, pe care cu greu premierul de atunci a reușit să-i dea puțin la o parte. Nu a rămas însă până la sfârșit, mă refer la Dâncu. Și îi numeau guvernarea zero. Păi dacă guvernul Cioloș a fost guvernul zero, așa parafrazând după o divă, cu ghilimele divă, Madame Albun de la Canal D, unde îi ține o emisiune, înseamnă că ăsta e guvernul minus infinit. Deci dacă Cioloș a fost guvernul zero, înseamnă că guvernarea PSD e guvernarea minus infinit, pentru că
sunt departe de... Ia spuneți, domnul Popescu, va da, domnule, doamna Olguța și PSD-ul măririle salariale pe care vi le spunea? Nu. Numărați la leafă 25% în plus față de cât aveați în toamna lui 2016? Nu, nici vorbă, nu este creștere salarială spre norocul nostru, să zic așa, sau pentru salariații de la Hidroserv, ei deja cunosc acest lucru. Urmarea negocierilor la contractul colectiv de muncă din finele anului trecut, am acoperit pierderea pe care ar fi trebuit să o încaseze datorită inteligenței doamnei Olguța. Apropo, asta a fost o gen de ținută a doamnei Olguța, pentru că împreună cu o altă mademoazelă, nu pot să spun altfel, de la PSD, de fapt încă vreo două, s-au găsit să poarte tot felul de ținute de astea pe care ele cred că vor să le numească de epocă sau nu știu cum dracu, deci un chici de mai mare dragul, ca să nu spun altfel, privindu-le, care mai de care mai fandosită niște rochi de astea cel puțin ciudate, care, în fine, nici cel mai prost gust nu le-ar putea îmbrăca în asemenea ținute. Revenind la doamna Olguța, Lia Olguța Vasilescu. Lia Olguța Vasilescu, da, într-adevăr. Despre care au venit, pot să ne spună multe. Cred că și cei din Spitalul Județean Craiova pot să ne spună multe despre un anumit salon, despre cum se golește o aripă de spital când cineva depășește limita la licorile bahice. Nu știați chestia asta? Nu. Despre un fost primar, o fostă primăriță a Craiovei? E una singură. Da, interesant. Eu știu la craioveni chestia asta. Am mulți prieteni în Craiova care mi-au povestit despre escapade de astea pe la Spitalul Județean după... Atunci când îți e mai rău, când nu te simți bine pentru că ai consumat în exces anumite lucruri care sunt tării albe. Am auzit așa, dar nu... Nu o luam ca certitudine. Eu am auzit din foarte multe surse din Craiova. Și chiar din spitalul respectiv. Deci, da, revenind la calitatea domniei sale de ministru al muncii, pot să spun că este fără doar și poate cel mai prost ministru al muncii care... Cel mai slab. Cel mai slab ministru al muncii. Să punctăm însă că dacă salariile și pensiile n-au crescut așa cum se promitea în toamna lui 2016, n-au da? N-au crescut deloc. În schimb, de 4 ori de atunci până acum au crescut prețurile la carburanți. O simțim fiecare în rezervorul personal și în portofelul. Și se anunță din nou creșterea prețului gazelor. Prețul la alimentele de bază s-a scumpit. Da? Energia electrică s-a scumpit. Gazele s-au scumpit și ele acum cu 8%. Nu știu dacă a mai fost o scumpire anul trecut. A fost. Deci viața s-a scumpit cu totul și veniturile, în ciuda faptului că cel mai mare și mai puternic partid al României a tot promis, a făcut, a adres, iată că din punctul ăsta de vedere nu s-a întâmplat nimic. Și cu toate astea, este adevărat că a scăzut încrederea în partidul respectiv de la 65-70% cât avea în noiembrie 2016. Acum am înțeles că se regăsește undeva pe la 42%. Și așa cum spuneam eu, când încep să cobori, e foarte greu să te redresezi. Dar nu văd alternativă dumneavoastră, vedeți o alternativă. Aici e problema pe care o avem, pentru că la ora actuală, într-adevăr, nu există o alternativă. La ora actuală PSD-ul e și putere și opoziție, pentru că tot ei își fac singur opoziție, așa cum spuneați la început emisiunii. Dom'le, au marcat o chestie care nu s-a întâmplat nicăieri în lume. Da. Și au dat jos guvernul prin moțiune de cenzură. Propriul guvern, și dacă ar putea, l-ar da jos și pe ăsta, numai că nu mai riscă. Dacă ar fi după Liviu Dragnea, sunt convins că în secunda asta ar pune pe tapet deja o nouă moțiune de cenzură. Numai că nu cred că mai riscă, și aici e un semn de întrebare pe care mi-l pun, nu știu cât de mare este, că nu pot să numesc înțelegere între PSD și Iohannis, pentru că am niște semne de întrebare și vis-a-vis de președintele României, nu înțeleg multe lucruri pe care le face, sunt de acord cu dânsul în multe din ieșirile pe care le are, dar care mi se par foarte puține.
pentru că... Da, nu este un președinte jucător. Nu este un președinte jucător. Se complace mult în... cred că ar vrea să fie judecător. Dar deocamdată reușește să fie doar spectator în anumite momente. Exact. În cea mai mare... Și asta deranjează pe cei mai mulți. În cea mai mare parte a timpului este spectator. Și pe cei care privim așa, nu cu... Cum să zic... Nu cu nepăsare, dar nu, chiar cu revoltă. Ce se întâmplă în România, ce se întâmplă în Parlamentul României, unde mașina de vot a PSD plus ALDE efectiv calcă în picioare tot ceea ce înseamnă democrație, tot ceea ce înseamnă drepturile omului, tot ceea ce înseamnă libertate la opinie, la vot, la tot ce se poate discuta în privința asta, nu văd nicio reacție. Spunea acum un an în urmă că pregătește un referendum. Nu știu cât timp ea, n-a găsit ingredientele, nu știu ce mai trebuie domnului președinte pentru a convoca un referendum și cred că are multe teme de dezbătute, pe care, întrebări pe care o să le pune în referendum și vis-a-vis de Constituția României și față de dorința românilor de a avea infractori la conducerea României. Este foarte grav ce se întâmplă acum. Dar revenind la marul... Dumneavoastră ați văzut, domnule, ce proiect de lege, de act normativ au semnat unii dintre parlamentarii mehedințeni, printre care îi citez, deci, pe domnul avocat Alexandru Bălănescu și pe, cum îl cheamă, Vlad Bontea. Îl știți? Pe domnul avocat îl cunosc, pe Vlad Bontea. Normal că pe domnul avocat îl cunoșteți. Nu-l cunosc pe Vlad Bontea. E deputat mehedințean. Pe listele cărui partid? Pe PSD, normal. E nepotul sau finul lui Dumitru Iliescu, SPP. A, mitică Iliescu. Și se trage de la Stehaia. Neam de securiști de stare. Cine... Nu aș zice, că e tânăr, păi băratul, e... Dar au semnat chestia aia cu hărțuirea sexuală la servici, să dă liber la hărțuirea sexuală. Așa cum văd că parlamentarii din PSD și alte au schimbat și vor să schimbe chestia asta, să nu se mai ia în considerare imaginile video. Ba mai mult decât atât, să fie distruse. Păi, dom'le, ce facem? Că pedofilul ăsta fără imaginile video ăsta dă-n poliție. Da, da. E o palmă uluitor de grea pentru poliția română și meritată. Asta vreau să zic, e meritată și pe mine nu mă miră. Așa? Păi nu, nu ne mai miră nimic în curând. Deci, fără aceste imagini, pedofilul respectiv scăpa. Eugen Stan îl cheamă pe el. Da, da. Tu ai agresat doi minori în lift. Se pare că a mai comis și altele în urmă cu câțiva ani. Deci colegii îi spuneau alintându-l violatorul. Aici e problema. El era cunoscut pentru faptele sale. Și totuși era liber și era încă salariat al poliției române. Asta este grav. Și de asta... Da, asta este umilitor deja, nu e grav. Deci pe mine tot ce se întâmplă în România în ultimii ani, în ultimul an precădere, în mod deosebit cu ultimul an, mă revoltă. Și am o stare pe care n-am avut-o de pe vremea lui Ceaușescu, vorbesc foarte serios. O stare de revoltă combinată cu vedeți că vine protestul din 20, cel mai mare, uriașul protest. Mă bucur, sper să fie... Credeți că va fi într-adevăr mare, sper că va avea putere, un forță? Protest mare, nu știu când pică 20 ianuarie, 15... Peste 10 zile. Nu, 15 la sfârșitul săptămânii, vă dați seama. Da, mi-aș dori foarte mult ca la acel protest să fiu în capitală. Cred, o să e încerc, sâmbătă, vă spun. O să încerc să văd totuși dacă nu o să reușesc să capacitez persoane care din orașul nostru pentru a arăta că nici Severinului nu este indiferent ce se întâmplă în România. Da, chiar vreți să mergeți acolo? Chiar vreau să merg, cu atât mai mult cu cât pe 20 este ziua mea. La mulți ani, vă spunem anticipat. Mulțumesc și aș vrea să mi-o petrec într-un mod foarte util. Revoluționar. Foarte util, da. Pentru că, așa cum spuneați, pe lângă calitatea asta de activist sindical, de foarte mult timp, dar chiar mi-aș dori să devin un vocal activist social, pentru că nu se poate. Dacă nu ne implicăm,
Politicul e clar că din partea lui nu ne putem aștepta la nimic și părerea mea personală este că România are nevoie de partide noi. Domnule, asta ziceam și eu, pentru că dacă stăm și analizăm așa, o să ne întoarcem imediat la justiție, că mai sunt lucruri interesante pe acolo, că a făcut un măcel Ciordache și clica de da. Ce nu s-a pomenit. Dumne, cu partidele astea, ia să vedem, dumne, ce avem. Deci, ALDE-le și UDMR-ul nu pot fi luat în calcul, că ALDE-le nu este decât un siaj al PSD-ului. În momentul de față, iar UDMR-ul și cu grupul parlamentarilor care reprezintă minoritățile, ăștia se dau totdeauna după putere. La ăștia nu e... Da, ăștia, eu nu știu de ce avem noi nevoie de grupul ăsta al minorităților. Ce fac ăștia pentru minorități? Asta este un lucru care mie mi se pare într-un fel, este o discriminare, chiar dacă ea poate fi numită discriminare pozitivă, este o discriminare față de majoritate. Nu, dar eu cred că este interesul celor care întotdeauna câștigă alegerile să-și mai asigure încă 18 voturi. Exact. Asta este problema. Niciunde în lume nu există bun, de acord, vrei să asiguri un loc pentru minorități? Bun. Un parlamentar, unul singur în Parlamentul României poate să fie un parlamentar un loc pe care să-l atribui minorităților, și el să-și numească reprezentantul, să-și aleagă reprezentantul. Dar este anormal ca în Parlamentul oricărei țări din lumea asta, și nu, numai la noi există chestia asta, să numești parlamentar pe criterii etnice. Pentru că însăși Constituția României și modul în care se votează, eu am dreptul la vot și am dreptul la alege și la a fi ales, nu numit. Ori aici avem de-a face cu numiri la urma urmei, pentru că nu știu, italienii, să zicem, n-am nimic cu ei, chiar mi simpatici, au dreptul să-și numească un parlamentar. Germanii au armenii, de parte, armenii și grecii și așa mai departe. Este total. Și avem, adică câteva sute de oameni numesc un parlamentar, că îl numesc pur și simplu. 18 parlamentari ai minorităților și în același timp 4 milioane de români aflați în afara granițelor au unul singur. Au unul sau doi, ceva în genul ăsta. Deci e o discriminare clară. Nu se da, poate. Pe motive etnice. Cred că asta este și împotriva Constituției. E împotriva Constituției din punctul meu de vedere. Dar să revenim. Deci avem PSD-ul care are și cele două anexe, 2 și jumătate. Aproape 3 chiar. Bun. Ce avem împotriva lui? Deocamdată PNL-ul e doar cu tradiția. Atât a mai rămas, din păcate, din acest partid care ar fi trebuit să fie, fără doar și poate, principalul partid de dreapta, vocea clară a dreptei, și în România sunt absolut convins că dacă ar exista un partid cu adevărat de dreapta și un partid care să scoată în față oameni de calitate, PSD-ul ar fi în opoziție continuă. Da. Pentru că românii, în general, mai ales după cei 45 de ani de comunism și cu atât mai mult după vreo 20 și ceva de ani de neomarxism, că nu pot să numesc altfel, clar, sunt majoritar de dreapta. Din păcate, nu ies la vot, că foarte sunt mulți consideră că nu au cu cine vota. Sunt comos, da. Eu am văzut de aici, din oraș, la ultimele alegeri, dăduse zăpada pe la Rânca. Și au filmat-o pe acolo pe pârtie și spunea, în suficiența minții domniei sale, întrebată fiind de domnișoara reporter de ce nu e la vot, de unde este și de ce nu e la vot, păi ce contează votul meu? Contează, madam. Contează. Contează, dar ar fi bine să conteze atât de mult pentru tine încât vacanța aia petrecută la rând ca să fie ultima amintire frumoasă pe care o ai în viață. Pentru că eu n-am văzut o expresie a prostiei mai violentă decât ceea ce ai spus atunci niciodată. Reține, citește-mi pe buze. O expresie a prostiei de asemenea violență și prostia ei a răbufnit pe buzele domniei tale. Da. PNP-ul, pe de altă parte, s-a construit așa pe ruinele
fostului PDL, da? Da. Care a fost distrus din alte motive și cu ajutorul multora. Chipurile că să facem un partid mare, nu e, s-a demolat și PNL-ul și PDL-ul. Da, da. Unificarea aia a fost cea mai proastă soluție politică, nu știu cine a gândit-o, dar printre autori este același cavaler al tristei figuri, care se cheamă Crin Antonescu. Ăsta va rămâne în istoria națională doar pentru faptul că l-a interzis pe Radu Gir, pe mareșalul Antonescu, și pentru faptul că dintre toți parlamentarii români este cel mai pătimaș jucător, gambler. Am înțeles că atunci când era președinte al Senatului, stătea mai mult pe la Monte Carlo. Păi cui bani, Dumnezeu știe. Nu se știe, da. Da. Bine, în sfârșit, morții cu morții, vii cu viile. Da. Da, el și-a semnat actul de deces politic cu mânuța personală. Eu zic că n-ar fi trebuit să aibă un act de naștere în politica românească, dar asta e altă discuție. Deci, ce punem în loc? PMP-ul nu e încă destul de solid. PMP-ul... El se zbate acolo deasupra celor 5% procente, dar asta nu e nici pe departe suficient. Pe de altă parte, tehnic vorbind, el este foarte activ. Nu uitați că la legea bugetului au depus aproape 3500 de amendamente. Dacă nu mă înșel, numărul exact este 3378. Adică mai mult decât dublu față de toate celelalte partide la un loc. Inclusiv PSD-ul, că și PSD-ul a avut amendamentele lui la legea bugetului. Deci mai mult decât dublu față de toate celelalte partide. Deci la nivel parlamentar este foarte activ. Am înțeles că și prin Consiliul Local pe aici este foarte activ. Pentru că este un partid ciudat. El pornise foarte bine. Atunci când a avut neșansa să aibă că nu-ți aude. Dar exact, el a început să intre în declin, pentru că era într-o creștere foarte accentuată. În momentul în care, nu știu de ce, a trebuit să o primească pe doamna Udrea în rândurile sale și mai mult decât atât, nu numai că a primit-o în rândurile sale, a făcut-o și președintă. În momentul ăla, PMP-ul și-a pierdut foarte mulți oameni de valoare. Au și rămas mulți în continuare în PMP. Și dar mulți aspiranți nu s-au mai dus dar acolo. Nu s-a, exact. Era, într-adevăr, atrăgea foarte, foarte mulți tineri, în primul rând, care nu făcuseră politică sau care erau la un început politic. Sau la o cumpănă. Nu mai găseau un punct de sprijin, nici în stânga, nici în dreapta. Exact. Și ar fi putut deveni, fără doar și poate, unul din partidele cu un cuvânt greu de spus în România. Din păcate, mișcarea aceasta cu Nuți Udrea, mișcare pe care eu... Care iată că se întoarce împotriva protectorului. Ultimele atacuri pe care le-a avut la jurnaliștii pe care chipurile că luau bani de la ea ca să scrie frumos. Păi da, nu înțeleg. Nu ea s-au dus să-i bată la ușe, dă-mi cu coană niște. Sigur că ea i-a chemat, am înțeles că ea cumpărase acțiuni la evenimentul zilei. De dovadă că Dan Andonic îi linge papucii și în momentul de față. Cristoiu... I-a citit jurnalul, nu știu dacă nu l-au fi scris împreună. Și la ore târzii, da. Ore... Nu, nu-l bănui de nu, ceva. Cristoiu, nu, nu, nu. Că Cristoiu, că el e expirat. La el numai cu găinile, cu... Găinile care dați pui vii. Da, da, el nu poate fi cocoș. Asta e cert. Dar n-are nici banii respectivi. Eu nu știu când chiar va ieși la... de la un cocoș la un cârstoi. La un cârstoi, da. E... În privința sponsorilor, nu? Da. Fel exact, altceva. E... nu știu când, sau poate mă înșel eu, va ieși la iveală faptul că Nuți Udrea a fost introdusă în PD și în era să zic în președinție, în CIA. Domnule, acum haideți că nu vreau să fiu vulgar, dar nu știu dacă Nuți Udrea a penetrat PDL-ul sau PDL-ul a penetrat-o pe Nuți Udrea. Nu. Hai domnule, că n-avea nicio valoare, când a luat-o pe aia Băsescu, în afară de faptul că era blondă, n-avea nicio valoare. Ce spun? Păi ea a confundat monarhia norvegiană cu președinție constituțională. Absolut, deci eu de asta spun că ea a penetrat. Și era membră? A fost membru PSD inițial. Nu, PNL. Sau PNL, pardon. Era membru în Consiliul
Capitalei, în Consiliul General al Capitalei, din partea PNL-ului. Știu, ea n-a cochetat la început de tot cu PSD-ul? Cu cine fi cochetat, nu știu. În orice caz, ea, părerea mea că a fost persoana introdusă în PDL și care a fost trimisă cu dedicație să intre în anturajul președintelui Băsescu. Nici nu era greu la cum arăta atunci. La cum arăta, mie niciodată nu mi s-a părut că e o femeie, am văzut-o de aproape. Deci cu șarm, așa și eu am văzut. Cu șarm, da. Dar, și știa să-și exploateze. Dacă stau să mă gândesc la altă doamnă din PD care... Hai că nu vreau să facem un clasament, trebuie să avem mult de muncă atunci. Dacă vorbim de PDL-ul de atunci, da. Repet, cred că a fost introdusă tocmai pentru a ajunge pe lângă președintele Băsescu, a câștigat acestuia încrederea, pentru că, într-adevăr, președintele Băsescu avea încredere foarte mare în Elena Udrea și el are o calitate, aș putea spune, referitor la faptul că persoanele care îi sunt fidele